Doamnelor și domnilor, sunt Cornelius Florin Stoica și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Lumina Cuvântului. Vă invit astăzi să aflăm un cuvânt de învățătură de la doi invitați deosebiți. Părintele Todăriță Rusu, preot slujitor paroh al Bisericii Răzvan din Capitală, și Părintele Ionel Rusu, preot slujitor la Biserica Sfânta Ana din Galați. Pilda semănătorului de astăzi este o pildă plină de înțelepciune duhovnicească și cu toții trebuie să culegem roadele din ea. Dar haideți să aflăm mai multe. Sărut mâna, părinți, vă mulțumesc că ați acceptat invitația mea de a fi astăzi invitați în cadrul emisiunii Lumina Cuvântului. Iată că în pericopa evanghelică de astăzi, Mântuitorul nostru Iisus Hristos ne-a expus această pildă a semănătorului. O pildă cât se poate de minunată de altfel. Dar pentru început aș dori să ne spuneți câteva cuvinte despre această pildă, ca să o putem aprofunda pentru a dobândi un mai bun înțeles și un folos duhovnicesc. Părinte Todăriță, vă rog. Pilda semănătorului, ca de alminteri toate celelalte pilde ale Mântuitorului Iisus Hristos, are darul de a înțelege că semănătorul cuvântului este Dumnezeu, prea Sfânta Treime. Apoi, sămânța este cuvântul lui Dumnezeu, care este hrană pentru suflet. Nu numai cu pâine va trăi omul, ci cuvântul care este în gura lui Dumnezeu, spune Mântuitorul Iisus Hristos. Apoi, locurile în care sămânța a căzut sunt sufletele noastre. O sămânță a căzut lângă drum și neavând rădăcină s-a uscat. Alta a căzut între spini și spinii au crescut și au înăbușit-o. Alta a căzut pe pământ bun și a adus roadă, una 30, una 60 și alta 100. Pământul, deci, este sufletul nostru. Noi alegem ce fel de pământ să fim. Prin păcatul lui Adam, suntem pământ rău, pământ prost, neroditor, stricăcios, spre perzanie. Însă prin Harul lui Dumnezeu, prin Evanghelie, în biserică, prin tainele bisericii, noi putem deveni pământ bun, mai ales prin pocăința adevărată. Și noi alegem, cum spuneam, fie să rodim, fie să nu rodim. Vedem și în Vechiul Testament și Noul Testament pilde de rodire și pilde de nerodire sufletească. Întâlnim suflete care au pus la inimă cuvântul lui Dumnezeu și suflete care au nesocotit cuvântul lui Dumnezeu, l-au disprețuit, l-au călcat în picioare și roadă n-au adus niciodată. Și acum se osândesc. Această pildă în fiecare an o auzim, ca de altminte și celelalte pericope evanghelice, pentru că noi nu întotdeauna suntem receptivi la adevăratul înțeles al Evangheliei și nu întotdeauna ni se întipărește dintr-o dată semnificația profundă care să ne miște și apoi să ne facă să rodim duhovnicește. De aceea, această repetare a Evangheliilor, a pericopelor evanghelice stabilite de biserică și de părinți, este binevenită. Pentru că, pe măsură ce ne intrăm în vârstă, ni se întipăresc mai adânc sensurile profunde și atunci și mișcă spre făptuire. De aceea este o semn al dragostei lui Dumnezeu față de toți oamenii care sunt chemați să se hrănească cuvântul lui Dumnezeu. Aici, din perspectivă ortodoxă, trebuie să spunem că nu orice cuvânt al lui Dumnezeu propovăduit sau transmis de unii sau alții este bun. Pentru că este și un cuvânt al lui Dumnezeu răstălmăcit, cum îl fac sectarii, cum îl fac heterodoxii, care au stricat cu rațiunea întunecată înțelesurile Scripturilor și ale tradiției. Și atunci nu îndemnăm pe oameni să asculte cuvântul Dumnezeu oriunde, doar în bisericile ortodoxe, doar în mănăstirile ortodoxe, doar la părinții și duhovnicii care sunt sădiți serios, profund, în solul tradiției bisericii, nu oriunde. Pentru că trăim, cum spunea Părintele Sofronie,
trăim veacul celor mai mari înșelări și a celor mai multe rătăciri. N-a existat veac mai rătăcit ca acesta de la urmă al nostru. Atâtea influențe, atâtea umanisme, atâtea filozofii, atâtea păreri, din toate părțile, pe toate canalele, din toate direcțiile vin asupra noastră și într-un mod foarte agresiv, încât puțini sunt cei care au mai rămas în adevărata cugetare a Bisericii, a Cuvântului lui Dumnezeu, puțini au rămas în tradiția sfântă, pentru că majoritatea, neavând rădăcină, sunt spulberați de aceste influențe. Și aceasta trebuie să fie un semnal de alarmă, să fiecare să se întrebe în sine dacă este cu adevărat pe calea cea bună, a primirii Cuvântului Dumnezeu și apoi a trăirii și transmiterii Lui. Transmiterea Cuvântului Dumnezeu este un dar apostolic și are o mare responsabilitate cel care face lucrul acesta. Cel care scrie Cuvântul Dumnezeu, cel care vorbește sau scrie despre Dumnezeu, are nevoie de viață sfântă, de viață de rugăciune, pentru ca acest cuvânt să rămână fidel și mai ales să rodească în sufletele celorlalți. Dacă astăzi Cuvântul Dumnezeu nu mai rodește în multe inimi, nu e din vina lui, a Cuvântului Dumnezeu, ci este vina noastră pentru că nu mai căutăm învățătura cea sănătoasă. Observăm cu durere la foarte mulți, chiar care vin la biserică, o alergie la cuvântul sănătos al lui Dumnezeu. Nu mai vor să asculte cuvântul sănătos. Ar primi orice cuvânt din partea oricui, s-ar încrede în el, s-ar hrăni cu el, numai din cuvântul sănătos. Și este o împlinire și a profeției. Sfântul Apostol Pavel, care spune ucenicul Timotei că în vremuri de porumb oamenii nu vor mai iubi învățătura cea sănătoasă, ci se vor lua după bașme frumos meșteșugite. Și aceste vremuri noi le trăim acum. Și este o mare tristețe și nu putem face mare lucru, pentru că suntem depășiți. Ce se mai poate face este cu durere și cu dragoste să ne rugăm ca Dumnezeu să lucreze așa cum știe El, mai bine, ca să nu se piardă niciun suflet. Sau cât mai puține, dacă se poate, niciun suflet să nu se piardă. Ci toți să ajungă acolo unde cu adevărat se transmite cuvântul sănătos al Dumnezeu și nu paiurea. Sunt foarte mulți care cred că aud cuvântul Dumnezeu și cred că și înțeleg. Nimic mai înșelător. Una este a citi, una este a auzi și apoi alta este a înțelege. Înțelege este un dar al Duhului Sfânt și acesta se dovedește cu multă nevoință, cu multe încercări, cu multă aplicare, cu multă preocupare pentru acest cuvânt al Dumnezeu, care nu e ușor de înțeles și care întotdeauna, fiind inspirat de Duhul Sfânt, acest cuvânt al Dumnezeu este greu de înțeles, mai ales pentru cei nerăbdători, pentru cei care au și ispita și Duhul acesta al răstălmăcirii, al contestării, al ajustării la înțelesurile sărmane ale acestui veac. Părinte Ionel, mai devreme spunea Părintele Todăriță că nu este vina lui Dumnezeu pentru că noi nu mai vrem să ascultăm cuvântul Lui. În pericopa evanghelică de astăzi, semănătorul aruncă semințele și ni se relatează în pericopa evanghelică unde cade fiecare sămânță. Unele nu cad pe pământ roditor. Este vina semănătorului pentru acele semințe care au căzut pe pământul acela neroditor sau noi putem schimba? Nu este vina semănătorului. Semănătorul are această datorie de a semăna cu gândul că va rodi. Aș porni de la un fapt mai concret. Am văzut multe grădini, fiind de la țară, am văzut multe grădini. Unele erau îngrijite la modul foarte bun, la superlativ, alte erau îngrijite mai puțin și alte erau paragine. Mergeți prin țară și veți vedea pământuri abandonate, părăginite, care nu mai rodesc. Am avut această experiență la Spitalul Municipal din Galați, Elisaveta Doamna, ctitorie regală, din anul 1877 și acolo e o bisericuță în Ștefanian. Și era un loc de izbeliște care nimeni n-a crezut vreodată că va mai arăta frumos.
atât de compromis era. Și un gând m-a ajutat din mila lui Dumnezeu și am zis, nu se poate ca acest pământ să fie chiar paragină, chiar neroditor. Și atunci mi-am zis, ce o să fac? O să-l îngrijesc până când o să arate frumos. O muncă titanică, o muncă foarte asiduă, cu multe osteneli. Unii nu încurajau acest lucru, aruncau mizerii pe acolo, deși era loc sfânt, veneau câini, veneau pisici. Și astăzi, dacă vă duceți, este un pământ care a rodit. Cred că Dumnezeu vrea ca orice pământ sufletesc, uman, chiar dacă este cuprins de spini, chiar dacă este cuprins de piatră, chiar dacă să rodească. Dumnezeu vrea să fim roditori și avem pilda smochinului neroditor, când Mântuitorul a blestemat smochinul. Ei, așa cum se întâmplă toamna, când încep arăturile, mai întâi se curăță pământul de uscăciune, de impurități. Așa și sufletul omenesc, prin pocăință, prin taina spovedaniei și pocăința de fiecare zi ca stare, se primenește pământul fiecăruia și atunci când omul este deschis și are duh de pocăință și primește, adică se deschide, omul este făcut nu ca să se închidă în el însuși, cum vedem noi astăzi, ci să se deschidă. Când omul se deschide lucrării Harului Dumnezeu, prin pocăință, atunci Dumnezeu face ca pământul încet, nu peste noapte. Să nu ne amăgim că putem să fim sfinți peste noapte sau nu mai știu cum. Dar cu răbdare poate să devină roditor. Așa cum s-a spus mai devreme, cred că vina este la fiecare dintre noi, începând cu mine, în sensul că nu ne deschidem cât trebuie, nu dorim să devenim pământ roditor. Și avem exemple în Sfânta Scriptură nenumărate, în care păcătoși, precum Zaheu, vameșul, cum a fost femeia desfrânată și mulți alții, despre care lumea spunea că nu se mai poate face nimic, de acolo, dintr-o dorință bună, dintr-un gând bun de pocăință, Dumnezeu, încet, în ani, a scos sfinți. Deci, menirea semănătorului să se seamene, ca pământul să rodească. Numai că se întâmplă, din lene, ca chiar atunci, având un pământ bun, pentru că Dumnezeu nu ne-a făcut răi și nici proști, cum se spune astăzi. Nu cred că Dumnezeu a făcut acest lucru. Dumnezeu ne-a făcut pe toți buni și frumoși. Numai că păcatul care intră în noi prin simțuri, ce face? Depreciază pământul lăuntric al sufletului și te trezești din pământ bun că devii un pământ nefertil, un pământ cu buruieni, un pământ pietros, suflete învârtoșate. Uitați-vă la copii. Copiii sunt deschiși și ei sunt sinceri și primesc cuvântul lui Dumnezeu. Dar când ne facem mai mari, devenim adulți, cum spune Mântuitorul, vine vrăjmașul, ia cuvântul din inima lui și el nu mai rodește. Cred că este o problemă a zilor noastre. De ce nu mai rodim? Din neatenție, din lipsă de veche, din faptul că nu ne mai iubim pe noi înșine în sensul bun al cuvântului, duhovnicește vorbind, și atunci nu avem ce să așteptăm mare roadă, pentru că nu dorim noi. Deci un lucrător de pământ de la țară, dacă își iubește pământul, că cine iubește pământul lăsat de Dumnezeu va iubi și cerul, creștinește vorbind, acela face ca acest pământ, chiar dacă că pământul e de mai multe feluri, așa am învățat la geografie, e pământ argilos, e pământ negru, e cernoziom, sunt mai multe, e pământ nisipos, sunt mai multe feluri de pământuri. Și în momentul când ne ducem în parohie, noi ne dorim să rodească cuvântul, dar prima dată se cuvine să analizăm ce fel de pământ este. Vedeți, e ca într-o grădină. Dumnezeu ne dă de toate. Asta ce arată? Că pământul pe care Dumnezeu l-a lăsat, deși este diferit, felurit, el este lăsat cu un scop, să rodească și nu să rămână paragină, pustiu.
Și atunci, așa e și pe planul credinței, în relația cu păstoriți, cu credincioșii. Ne ducem într-o parohie, cercetăm pământul, vedem ce fel de pământ este și în funcție de pământul sfânt al oamenilor începem să provăduim, să aruncăm sămânța. Că una e să-ți dorești prea mult și să nu găsești nimic și alta e să accepti realitatea și cu ajutorul lui Dumnezeu, încet, încet, pământul poate deveni fertil. Cred că asta ne dorim, să devenim fertili. Indiferent ce fel de pământ suntem, să devenim sau să redevenim, prin pocăință, pământ fertil în care Harul lui Dumnezeu își arată lucrarea și atunci omul în Hristos crește și trăiește în El. Așa cred că este bine să fim roditori. Stăpânul grădinii a trimis lucrători pentru vie, sfințiile dumneavoastră, preoții. Și este foarte important acest lucru pentru fiecare creștin, dar aș dori să aprofundăm această importanță a lucrătorilor viei dumneavoastră, preoții. Părinte Todăriță, cât de important este un preot, fie într-o parohie, fie într-o mănăstire, dar cât de importantă este misiunea lui pentru creștinul care vine la biserică? Preotul sau episcopul sau duhovnicul au o mare importanță în mântuirea fiecărui suflet. De aceea, ei trebuie să învețe pe păstoriți, să se roage pentru ei, ca Dumnezeu să-i înțelepțească și să-i păstorească în Duhul lui Hristos. Nu pentru câștig, nu pentru faimă, ci pentru propria lor mântuire. Știm că și mântuirea preotului sau a celui care seamănă, a duhovnicului, depinde și de mântuirea credinciosului. Dacă mai mulți credincioși se mântuiesc, se datorează și ostenelii duhovnicului, a celui care îi povățuiește. De aceea suntem într-un fel legați unii de alții ca să ne mântuim. Și duhovnicul, preotul, își dorește sau are nevoie să aibă câteva roade concrete ale ostenerilor. Niciun ostenitor nu se va osteni dacă nu are o câtuși de mică roadă. Nimeni nu muncește nicăieri nimic dacă nu are un mic câștig, mai ales prin muncă cinstită. Și atunci, ca și Dumnezeu sau asemenea Dumnezeu, și păstorii sufletești așteaptă roade. Dar aceste roade vin numai prin osteneală. Și vedem osteneala apostolilor, osteneala ucenicilor lor, osteneala părinților mari duhovnicești, cât au trebuit să sufere, să rabde, câtă rugăciune să facă, pentru ca să nu se piardă ucenicii lor. Aproape că unii erau în stare să meargă până la iad pentru cel pierdut. Atâta iubire aveau să nu se piardă și nu se lăsau din nevoință, din rugăciune, dacă cumva vreun suflet se pierdea, se îndepărta de mănăstire sau de viața duhovnicească. De aceea păstorii nu vor avea roadă dacă nu-și vor iubi credincioși. Întâi pe Dumnezeu, sigur, și apoi credincioși. Nu poți să păstorești pe cineva pe care nu-l iubești. Iar credinciosul simte dacă e iubit de păstor sau nu. Iubit în sensul duhovnicesc, în sensul povățuirii, că este și o fel de iubire laxă, de lăsătoare, de spectacol așa, care nu folosește nimănui. Asta nu este o iubire adevărată, ci e vorba de ostenarea aceea, truda, ziua și noaptea, cu lacrimi, pentru sufletul celui încredințat. Pentru că credincioșii depind de rugăciunile și de dragostea păstorilor lor. Așadar, nu ne putem mântui fără duhovnic, nu ne putem mântui fără Harul Lui Dumnezeu, fără rugăciunile Maicii Domnului Sfinților, dar și în plan văzut, fără contribuția duhovnicului, care este într-un fel nu numai doar martor, dar și povățitor de când ne naștem prin taina botezului și până când plecăm dincolo, până la ultima rugăciune, nu de deslegare, dar și după aceea, în continuare. Deci e foarte importantă rugăciunea duhovnicului. Sunt convins că pe lângă roadele pământului pe care le-a cules mama sfinților dumneavoastră, am în față două roade minunate
pe care sunt convins că le-a lucrat cu multă atenție. Sunteți frați gemeni și slujitori ai Sfântului Altar și legat de această muncă de care spuneați Sfinția dumneavoastră, Părinte Ionel, că înainte de a culege roadele trebuie să lucrăm pământul foarte bine, lucrarea preotului este una cât se poate de deosebită și se săvârșește din chemare față de Dumnezeu, de a fi slujitor al lui Dumnezeu. Doar că oamenii în ziua de astăzi vin la preot ca și cum ar fi un tonomat de îndeplinit dorințe sau îl caută doar când au nevoie. Și spuneați de această trudă a lucrătorului de a lucra pământul și, de fapt, probabil că noi trebuie să înțelegem că nu este suficient doar să mergem o dată sau de 2 ori pe an de Crăciun și de Înviere la Sfânta Biserică ca să dobândim mântuirea sau, cum spun unii, să meargă bine în viață, ci trebuie mai mult de atât. Vă rog să îmi spuneți, Părinte Ionel, de importanța creștinului, de a fi creștin practicant. Pentru că preotul nu poate lucra singur pământul dacă nici creștinul nu este împreună lucrător cu preotul prin rugăciune. Dar în viața de zi cu zi, concret, în familie să lucra pământul, la noi, la români. Lucrau și părinții, pe lângă ei erau activați și copiii, să învățe de mici acest sentiment de a se dărui, de a munci. Dacă mama se ducea la vie numai de 2 ori pe an, nu mai culegea toamna must. Dacă mama stătea la televizor sau nu știu pe unde și căsca gura sau ochii, dacă nu se mâna la timp porumbul, nu mai mânca mălai la timp. E foarte important timpul. Sunt grafice în biserică, sunt perioade bisericești, în care biserica ne pregătește, sufletește, ea lucrează. Există acest ciclism al praznicilor împărătești și al pericopului evangheliei. De ce? Pentru ca să ne activeze, pentru ca să ne mobilizeze. Dar este să fac la timp. Că dacă nu, țăranul nu dă la timp, nu prășește la timp, nu culege, chiar dacă nu culege la timp, la fel, pierde roada. Așa și sufletește. Dacă noi la timp, ne-a dat Dumnezeu un timp al mântuirii personale și un spațiu, spațiul ăsta românesc, Carpato-Danubiano, Pontic, să zicem, dacă nu prețuim acest acum și pierdem vremea, cum ne invită multe curente, de a fi comozi și consumatori, nu ne putem aștepta la o roadă. Iată, învățăm din lucrurile practice, concrete. Și ele pe tărâm bisericesc, duhovnicesc, la fel sunt. Deci e foarte important să facem la timp. Și în parohie, la fel, e foarte greu ca un preot, dacă găsiți o parohie famată, cu mulți sectari, are mult de lucru. Acolo e paragină. Și trebuie să rămână acolo, în mijlocul oamenilor. Exact cum țăranii, toate astea sunt cu ochii pe glie, își iubesc pământul. Astăzi, din nefericire, nici măcar pământul nu mai iubim, ne-l vindem pe nimic. E un glas al pământului, nu e vorba doar de patimă. E vorba că țăranul român, cum spunea și Părintele Stăniloae, Dumnezeu să-l ierte, țăranul român este cel care conștientizează că cel care îl hrănește este pământul. Și noi, creștinii, se cuvine să conștientizăm că e foarte important pentru noi sămânța cuvântului Dumnezeu pentru a rodi, dar și harul care pune în lumină libertatea noastră lăuntrică spre a rodi. Așadar, toate la timpul lor, românii au multe proverbe, toate la timpul lor. Dacă noi nu ne dăm seama că acest timp este atât de important pentru noi și atunci ne împrăștiem în multe și multe activități care nu sunt folositoare, atunci nu ne așteptăm la mare rod. Așa vedem, mergem prin mănăstiri, prin biserici și vedem că sunt oameni la locul lor, sunt oameni care sunt acolo unde trebuie. Ei, aceia vor rodi. Nu doar că fac umbră pământului, dar vor rodi. Cu cât omul stă în biserică mai des, cu cât vine mai des, cu cât se spovedește mai des, cu cât este conștient de Sfintele Taine din care își extrage seva lăuntrică prin lucrarea Mântuitorului Hristos,
cu atât el este roditor. Cu cât avem tendințe centrifuge de a ne depărta de duhovnic, de biserică, de rânduială, cu atât simțim că suntem sterpi duhovnicește. Și atunci această sterpiciune nu ne face cinste, dimpotrivă, ne determină să cădem într-un pesimism. Pentru că atunci când privești un pământ care nu e lucrat, chiar că te doare sufletul. Pentru că el e făcut ca să rodească. Mi-aduc aminte de mama, Dumnezeu să o ierte, avea câteva pogoane de vie, pentru că, iată, este toamnă, acum a început culesul viei și îmi dădeam seama, ajutând-o la treabă, cât de mult trebuia să lucreze până să ajungă la cules. Câte lucrări. O vie, în primul rând, trebuie săpată, o vie trebuie lăstărită, o vie trebuie altoită, dă pe rod după 3 ani mai în sus. Sunt 3 prașile, îți iese os prin os și mai ales că invadată de buruieni și mi-aduc aminte cât de frumoasă era via, că venea să pună covorul pe ea. Deci și ce bucurie avea mama, Dumnezeu să o ierte, când vedea că via rodește și uita de toate ostenelele, de toate ofurile prin care a trecut, dar atunci când se făcea mustul, atunci era bun, uitai de toate. Așa face și grânarul, cel care seamănă, iată, toamna seamănă grâu, cu nădejdea că la anul va rodi pământul, cu credința că va rodi, tot așa până ajungi să vezi prescura pentru Sfânta Împărtășanie la altar, până să vezi pâinea pe masă, câte osteneală, câte lucrări trebuie să săvârșești, apropo ce spunea Părintele, ca la sfârșit să te bucuri cu lacrimi munceau țărane. Cum spune la Psaltire, cei ce seamănă cu lacrimi, cu bucurie vor secera. Aia au adevărata bucurie sufletească. Cei care nu au trișat lucrările, cei care nu au bifat, și în biserică este la fel, e via Domnului, cum spune psalmistul David și cum spune arhiereul la slujba arhierească, Doamne, caută din cer și vezi și cercetează via aceasta și o desăvârșește pe ea. Iar care va să zică, este nevoie de multă osteneală. În biserică e nevoie de ascultare, de osteneală, de râvnă și bineînțeles că multe lucruri se fac cu lacrimi. Dar până la urmă lacrimile se transformă în bucurie. De ce? Pentru că vezi rodul. Și atunci rodul acela te face să fii bucuros. Și spui, iată roada ascultării mele. Fiecare om are o ascultare. Da? Și când o ia în serios și o face, până la urmă roadele nu vor întârzia să apară. Numai că e nevoie de multă răbdare și multe gânduri bune și credința că până la final va rodi pământul. Cel care a semănat sau cea care a semănat cuvântul lui Dumnezeu este biserica, una sfântă, sobornicească și apostolească. Mama ne-a născut biologic și îi acordăm un respect. Primul cuvânt e mama, când te naști, ăsta îl rostești. Dar biserica, mama duhovnicească, mama neamului românesc, cum spunea Mihai Eminescu, ne-a născut, ea a semănat. Hristos, prin Sfânta Biserică, începând cu taina botezului, când ni s-a dat la mirungere darurile Duhului Sfânt, acelea în timp au fost activate și le dau rod. Deci, în primul rând, biserica, ca mamă duhovnicească, este cea care face calea lui Hristos cu fiecare ins, cu fiecare membru și, bineînțeles, ea a semănat sămânța cea bună pe care Hristos, mirele ei, capul ei, cum spune Sfântul Pavel, l-a investit. Pentru că și o cultură este o investiție. Nu se poate face o cultură de porumb, de grâu, de floarea soarelui sau de viță de vie fără investiție. Cea care investește în noi este Sfânta Biserică și noi datorăm ei acest lucru. Și atunci când în biserică face ascultare, atunci în timp vin și roadele. Părinte Todăriță, poate completa la lucrările preotului, sigur, ca să lucreze harul în sufletele credincioșilor,
preotul are o lucrare cu sine însuși. Un preot care nu face lucrare lăuntrică cu sine însuși nu poate să fie prea mult ajutător credincioșilor. Și această lucrare lăuntrică este zilnică, prin pravila de rugăciune, prin citirea Sfintei Scripturi, prin citirea psaltirii, prin citirea vieților Sfinților și apoi altor lecturi duhovnicești, din Pateric și așa mai departe. Și altor cărți zitoare de suflet. Dacă, la fel, preotul nu se spovedește des, nu are duhovnic la rândul lui, nu poate să ajute pe ceilalți prea mult. Îi ajută, dar foarte puțin, nu la măsura la care ar fi nevoie. Deci nu putem mai în ziua de azi să transmite cuvântul Lui Dumnezeu și ca să ajungă la inima celorlalți, dacă El nu a pătruns în inima noastră. Și aici este taina auzirii sau neauzirii, a rodirii sau nerodirii cuvântului Dumnezeu cu sufletul celorlalți. Niciodată cuvântul Dumnezeu nu va rodi prin semănători care ei înșiși nu iau aminte la cuvântul Dumnezeu sau îl calcă în picioare și îl disprețuiesc. Deci, sau pe cele sfinte. Deci nu poate preotul să ajute, doctor, vindecă-te pe tine însuți. Nu poți să ajuți pe celălalt, nu poți să-l înveți ceva dacă nu știi mai mult decât el. Nu poți să ajuți pe un nepriceput dacă nu ești tu mai priceput ca el. Deci de aceea asta ce înseamnă? Că preotul însuși este subiectul, dacă vreți, sau obiectul unei permanente pocăințe, unei permanente relații cu Dumnezeu, actualizate, înnoite și așa mai departe. Dacă nu face lucrul acesta și uită de el, nu-i poate ajuta pe enoriași și poate să fie chiar pricină de zminteală față de sufletele celorlalți. Deci e foarte important ca să ajung cuvântul Dumnezeu în ziua de astăzi. Trebuie noi să fim pătrunși de acest cuvânt al Lui Dumnezeu, pătrunși la inimă. Noi trebuie să luăm în serios. Nu ne poate nimeni lua în serios dacă noi nu luăm în serios Harul lui Dumnezeu care este în noi și cuvântul lui Dumnezeu. Și nu îl împlinim ca atare. Pentru că nu auzitorii sau transmițătorii sunt drepți la Dumnezeu, ci împlinitorii. Ori preotul trebuie el însuși să împlinească cuvântul lui Dumnezeu, să se facă pildă de împlinirea cuvântului lui Dumnezeu. Și atunci se va transmite celorlalți, nu atât prin cuvinte, mai ales cât prin faptă, prin exemplu. Și acesta mai lucrează în ziua de astăzi. Restul nu mai lucrează pentru că este o inflație de cuvinte, toată lumea predică, toată lumea știe de toate, în toate domeniile, fiecare e priceput, așa credem noi din mândrie. Și atunci nu mai primește nimeni. Și atunci singura care mai poate să convingă este cuvântul împlinit al lui Dumnezeu. Asta mai poate să convingă, cum au convins pe mulți savanți pila de sfințenie a Sfântului Sirul Atonit. Mergeau la el să ceară sfat și era un țăran simplu, nu avea universități, nu avea facultăți, dar deși era invidiat de ceilalți colegi monahi, pentru că era căutat de oameni, aceștia spuneau, mergem la dânsul pentru că dânsul ce zice aia și face. Ce zice face și ce face zice. Deci dacă nu ne străduim să împlinim cât mai mult cu putință, Asemenea lui Dumnezeu a zis și s-a nu făcut. putem să convingem pe ceilalți. Dimpotrivă, dacă îl călcăm în picioare cu Dumnezeu, ceilalți se pot sminti. Și e o pildă în Pateric cu un monah care într-o zi și-a întrebat starețul, părinte, este adevărat ce scrie Sfânta Evanghelie? S-a speriat starețul, zice, să nu fi luat razna cu mintea fratele nostru. Și ce întrebare e asta? Dar el întreba, părinte, dar eu vă întreb, e adevărat ce citiți în fiecare sărbătoare, fiecare duminică, în fiecare zi, la Sfânta Liturghie, Sfânta Evanghelie? Fiule, zice, l-a luat așa ușor, zice, sigur că este adevărat. Nu se pune problema, nu e o poveste asta. Și atunci zice, dacă e adevărat cuvântul Dumnezeu pe care îl citiți în toate sărbătorile, toate zilele, de ce nu toți îl împlinim? De ce nu luăm în seamă? De ce nu găsim loc în inima noastră cuvântul lui Dumnezeu și lui Dumnezeu, ca apoi să aducem roadă de faptă bună din Harul Dumnezeiesc? Și aici este alegerea noastră. Mântuitorul spune, mulți chemați, puțini aleși. Asta nu înseamnă că trebuie să oprim semănarea cuvântului lui Dumnezeu, predica, catecheza, Doamne ferește, ele nu trebuie oprite niciodată. Chiar dacă slujitorul are anumite imperfecțiuni de care se pocăiește, el trebuie să transmită mai departe.
pentru că la judecată cei care au auzit și n-au împlinit să n-aibă cuvânt de îndreptățire. Iar acel semănător care seamănă chiar fără rezultate. Și avem pe Sfântul Apostol Toma un exemplu, la fel de mare ca toți apostolii, n-a avut roadele duhovnicești ale Sfântului Pavel sau ale Sfântului Petru sau altor de apostoli. A avut mai puține roade, dar nu înseamnă că e mai mic în Împărăția lui Dumnezeu. El și-a făcut datoria de apostol. A semnat cu toată inima, cu toată râvna, cu toată osteneala și cine a vrut, a auzit și a vrut să creadă, a crezut, și cine n-a vrut, n-a crezut și l-a urmat pe Hristos. Deci nu trebuie să oprim cuvântul lui Dumnezeu. Chiar că biserica e goală, poate să nu vină nimeni. Nu înseamnă că Dumnezeu nu mai trebuie slujit. Sau înseamnă dacă preotul sau cântărețul sunt acolo, nu trebuie să mă facă slujbă, și dacă mai este lume. Păi însă și preotul și cântărețul nu sunt tot oameni sau lume. Dacă ei se mântuiesc, sigur se vor mai mântui și alte suflete. Deci nu trebuie să fim ispitiți, mai ales preoții, episcopii, când anumite așteptările noastre de rodire nu se ivesc. Ele vor veni mai târziu. Unele sunt chiar ascunse de Dumnezeu să ne trufim. Dacă am fi atât de mult de ascultați de oameni, oamenii ar face din noi idoli, s-ar închina ca lui Dumnezeu, deci am cădea într-o altă extremă duhovnicească și e de nedorit. De uneori poate e pentru smerenia noastră și apoi pentru pocăința noastră. Pentru că atunci când vedem că biserica este goală sau vedem că sunt puține suflete care mai rezonează la cuvântul lui Dumnezeu și îl caută și se cresc cu el, dacă nu sunt mai multe, noi trebuie să facem pocăință. Nu doar să fim nemulțumiți și descurajați. Nu. Asta devine din egoism. Ci trebuie, dimpotrivă, să ne pocăim noi. Spui, Doamne, și eu am o vină, că uite, nu vin mai la biserică. Poate am smintit pe cineva cu un gest, cu un cuvânt sau cu un port neadecvat. Poate nu m-am purtat creștinește, așa cum trebuie în fiecare secundă a vieții mele. Și atunci am și eu o vină. Și atunci îi cer iertare lui Dumnezeu, Doamne, iartă-l, că poate din cauza mea fratele meu s-a zmintit și nu se mântuiește. Deci trebuie să fim foarte cu luarea minte, să nu fim pricină sau motiv de zminteală. Unii s-au zmintit deja, unii sunt vătămați de când sunt mici. N-ai ce să mai faci cu aceea. Dar și totuși, cuvântul lui Dumnezeu nu trebuie oprit. Pentru că iubirea lui Dumnezeu nu încetează niciodată. Și Dumnezeu va răsplăti și pe semănătorul care poate nu are prea multe roade. Dar sigur va avea și acela roade. Dacă țăranul român n-ar avea credința că lucrând în fiecare an nu sunt roadele scontate, așteptate, nu s-ar mai apuca de treabă. Că sunt roade multe, că sunt roade puține. De exemplu, anul acesta, concret, au fost persoane care au lucrat pământul cu multă dăruire. Au depus eforturi ca să fie grădina ca o floare. Și cu toate că n-a lipsit nicio operație de lucru, cu toate că au depus suflet, roada a fost nu atât de bogată. Important este următorul aspect. Pământul a rodit. Mult, puțin a rodit, dar să nu rămână paragină. Că așa face Dumnezeu. Azi ne dă mai mult, mâine mai puțin. Să nu ne încredem în tot ceea ce am pus noi, în forțele noastre omenești. Că tot Dumnezeu dă ploaie de sus, peste cei deși, peste cei păcătoși. Și El trimite soarele la fel, peste toți. Și am văzut și concret că oamenii astăzi irigă, vreau să întrețină cultura verde. Nu e ca picătura de ploaie care vine din cer. Deci și aceea este apă, e în circuitul apei, în natură, dar nu-i sfântă ca ploaia din cer. De aceea, tot Dumnezeu este Cel care are de spus ultimul cuvânt, numai că noi suntem chemați să avem grijă de pământ, să nu lăsăm paragină și mai ales de pământul sufletesc al nostru. Așa cum suntem, mereu cu purtaie și restul face Dumnezeu. Nu facem noi totul. Ne străduim, doar atât, încercăm, ne străduim, pentru că nu avem toți aceeași măsură. Și mereu să fim mulțumitori. Zicem, Bog da prostie, Doamne, că în anul ăsta 2020, atât de încercat, cu ciuma asta care vine peste noi și cu multe alte, cu păcate, Bog da prostie că a rodit pământul. Nu e hambarul plin, dar a fost și plin.
acum 2 ani, în 2018. Mi-aduc aminte, fructe, tot. A fost la anul centenar, Dumnezeu a binecuvântat România cu vârș îndesat. Și atunci poate nu i-am mulțumit lui Dumnezeu. Am crezut că ni se cuvine. Vine și o vreme când primim mai puțin. Dar asta nu înseamnă că nu trebuie să ne bucurăm și nu trebuie să mulțumim lui Dumnezeu. Deci mereu trebuie să dați mulțumire pentru toate. Așa spune Sfântul Apostol Pavel. Faceți cereri, mijlociri, rugăciuni și dați mulțumire pentru toate. Se cuvine să mulțumim lui Dumnezeu pentru toate. Că și în Vechiul Testament erau ani de secetă, ani de rodire, 7 vaci grase, 7 vaci slabe. Asta e cu îngăduința lui Dumnezeu. Totul e pedagogie. Dar starea de bine, starea harică, se cuvine să o păstrăm, să dăm slavă lui Dumnezeu atât cât a rodit pământul. Adică să mulțumească cel care este mare, să-i mulțumească pentru unul care este în subordinea lui, atât a putut să facă astăzi, anul ăsta. Nu să aibă așteptări la el. Pentru că ați văzut și pământul. Nu rodește la comandă. Rodește atât cât e nevoie. Și așa e și omul. Da? Creștinul vine la biserică, astăzi poate să stea 3 ore la biserică, 4 ore, mâine este bolnav și totuși vine așa cum poate și stă o oră la Sfânta Liturghie. El se mișcă. În Hristos se mișcă, există și trăiește. Așa că să mulțumim lui Dumnezeu. Iar Dumnezeu ne cheamă la o măsură și mai mare. Să avem osteneală și să nu avem, poate, roade deloc. Că se întâmplă și ca și apostoli când pescuiau și nopți întregi nu prindeau nimic. Deci Dumnezeu vrea să ajungem la acea măsură în care să ne ostenim și poate să nu fim răsplătiți imediat cu așa cum ne așteptam. Și mă gândesc la Părinte Stăniloae, care scria nopți și nopți. Și preoteasa spune, pentru cine scrii? Că zice, o să scrii degeaba. Cine era comunism? Cine o să mai citească operele tale? Totul părea pierdut. Comunismul se credea că nu mai pleacă. E veșnic. E veșnic aici. Asta e linia, trebuie să o luăm cu toții, să o urmăm. Părintele, așa, un stil de grupă, zice, nu-i nimic, decât să stau degeaba, mai bine scriu degeaba. Decât să stăm degeaba, mai bine să facem o osteneală. De ce? Pentru că dacă nu facem această osteneală, ne preia diavolul. Și se observă că oamenii care nu au preocupări serioase ziua de astăzi, fac lucrul diavolului și devin oamenii diavolului, ai Anticristului. Pentru că ei nu au preocupări serioase. Nu au ce face. Au timp să bârfească pe altul, să uite la altul, ce face ăla și mai departe. Deci le dă diavolul de lucru. Când ai muncit degeaba la cineva, bucuria că ai făcut o jertfă și chiar fără plată, nu poate nimeni să ți-o ia. Și Dumnezeu întotdeauna ce face? De multe ori îți dă răsplată de unde nu te aștepți. Și când nu te aștepți, ca bucuria să fie deplină. Pentru că Părintele Ionel spunea mai devreme că trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru toate, poate dintre cei care ne urmăresc acum sunt oameni greu încercați și ei se întreabă, păi cum să-i mai mulțumesc eu lui Dumnezeu dacă am soțul bolnav sau, Doamne ferește, este pe moarte, părinții îmi sunt bolnavi, am probleme cu fratele sau cu sora, nu mă înțeleg și atunci adresez această întrebare în numele lor. Cum pot să-i mai mulțumesc eu lui Dumnezeu în această situație? E vorba de o înțelegere duhovnicească a lucrurilor, pentru că la prima vedere omul nu acceptă boala, nu acceptă lipsurile, e firea noastră împătimită, coruptă de păcat și atunci primește cu multă greutate aceste asperități ale vieții, fuga de cruce, de responsabilitate și atunci el vede ca o pedeapsă, dar poate să fie și o binecuvântare faptul că te-ai îmbolnăvit. Că Dumnezeu găduie o boală cu oarecare rațiuni duhovnicești ascunse, să te apropii de El, să înțelegi taina vieții, să repari relațiile interumane care suferă, să fii mai autentic, mai natural, mai aproape de Dumnezeu și de oameni. Dar dacă nu vedem, depinde cu ce ochi vedem ce se întâmplă cu noi în fiecare zi, în fiecare lună, în fiecare an. Pe acești oameni, rugându-L ca Dumnezeu să le descopere în conștiința lor, în mintea lor, în sufletul lor, acea binefacere a bolii, acea binefacere a morții, acea binefacere a lipsului de orice natură. Deci fiecare are nevoie de o descoperire, de o inspirație, ca Dumnezeu să-L lumineze.
ca să înțeleagă că această cruce pe care o au este spre înviere, este spre viață veșnică. Viața de ce oricum trece, poate să fie și de 1000 de ani, de 5000 de ani, ea oricum trece ca un vis, dar veșnicia rămâne. Noi suntem născuți pentru veșnicie, nu trebuie să uităm că suntem chipul lui Dumnezeu nemuritor. Noi suntem nemuritori după suflet. Deci vom trăi veșnic, fie fericit sau nefericit. Deci de aceea să ne rugăm Dumnezeu ca Dumnezeu să descopere în umanități tuturor oamenilor această perspectivă a veșniciei, această perspectivă a raiului care se dobândește numai prin cruce, prin suferință liber asumată. Și atunci lucrurile, deci noi nu putem omenește să-i convingem, dar suntem ridicoli. Și vă dau un exemplu concret cu un taximetrist care era ateu și avea o fetiță, ținea mult la ea, s-a dus la doctor, era o chestiune, o intervenție banală, deci toate perspectivele și a doctorului și a lui, când după ce a ieșit, când s-a dus ea fetița, doctorul a spus ce ne pare rău, nici noi nu știm ce s-a întâmplat, fetița a murit. Și atunci, vă dați seama, acesta era înfuriat să facă reclamație la nu știu ce organ de disciplină medicală și așa mai departe. Dar un doctor din zice, poate așa a vrut Dumnezeu, la care a spus, ce Dumnezeu? Ăsta e Dumnezeu la care voi vă închinați creștinii? Ăsta care îți ia copilul sau îți ia mama, tata, îți ia cei mai scumpi pe lume, ți-l ia? N-am nevoie de acest Dumnezeu. Urăsc pe acest Dumnezeu. Și el mărturisea mie că la 2-3 luni după ce s-a mormântat față, el trăia într-o lâncezeală. Era nepăsător, nu mai păsa de nimeni și de nimic. Trecea într-un fel de a fi de amorțire, așa. Și în timp ce stătea pe fotoliu, el mărturisea, i s-a deschis cerul în față și și-a văzut copila. A recunoscut-o, copila l-a recunoscut pe el, copila era veselă, era în rai și în momentul acela el a înțeles totul. Și a fost o comunicare în aceasta dumnezeiască. A înțeles totul. Din momentul acela, el mărturisește, Părinte, nu mă mai las de biserică și când nu am clienți la taxi, deschid carte de rugăciune. Colegii mei, dacă m-ar vedea acum cum mă știau înainte și cum sunt acum, ar spune că sunt nebun, dar nu sunt nebun deloc. Deci, iată, lucru concret. Deci, în toată iubirea lui Dumnezeu, dar e greu de înțeles pentru o minte de copil sau o minte împătimită sau păgânizată sau secularizată. E foarte greu. Maria Magdalena, înainte de a cunoaște pe Hristos, avea mult întuneric în minte. Noi avem mult întuneric în noi. Și psihologii vorbesc de partea de conștientă, partea subconștientă și partea cea mai din adânc. Ei, în partea aia cea mai din adânc este întuneric. Și Hristos ontic, Hristos din noi, lăuntric, care locuiește în inima omului, stă acolo ca o candelă ca să lumineze întunericul din noi. Dar mintea noastră, pentru că nu mai coboară în inimă, nu mai este rugătoare, nu ne mai rugăm, nu mai avem dialog cu Dumnezeu, sincer, și atunci cum să ai mintea luminată? Mintea nu mai coboară în inimă, păcatele sunt cele care te învârtoșează la suflet și atunci nu mai poți să-ți dai seama de întunericul, de peștera care te-a cuprins. Tocmai pentru că avem mult întuneric în minte. Nu înțelegem aceste încercări, aceste asperități, aceste încercări ale vieții pentru a ne maturiza duhovnicește, pentru a redescoperi sensul pentru care Dumnezeu ne-a creat. Și atunci avem nevoie ca lumina Harului Dumnezeu, cea necreată, să îndepărteze acest întuneric. Așa spunea Sfântul Grigore Palama în pustia Atosului. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, izgonește întunericul din mine pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu. Deci, rugăciunea inimii, rugăciunea înfrântă și smerită, aceea aduce har și lumină. Și atunci când harul Dumnezeu pătrunde și îți arată ce în peștera sufletului tău, atunci nu mai timp de ceilalți, vezi că în grădina ta sunt spini, sunt pălămidă, sunt buruieni și atunci te smerești, nu te mai ocupi de ceilalți.
te ocupi de tine însuși și îl lași pe Dumnezeu să îndepărteze întunericul. Până când nu dă Dumnezeu la o parte acest voal al întunericului, care este alimentat tot de egoismul nostru, tot de ego-ul nostru, nu vom înțelege lucrurile care se întâmplă în jurul nostru, vom fi mereu veși nemulțumiți, cârtitori, nerăbdători, critici până deasupra capului, nu vom mai înțelege. Cu cât nu înțelegem ce se întâmplă cu noi, cu atât asta înseamnă că există mult întuneric în minte, că de acolo pleacă păcatul. Păcatul e boala minții, spunea Sfântul Evlavie Ponticul, și în inimă. Și atunci soluția este să zicem ca vameșul, Dumnezeu miluiește să fie mie păcătosului, ca Sfântul Efrem Sirul, Doamne, dă-mi să învăț păcatele mele. Și atunci Harul lui Dumnezeu risipește, așa cum vedem și afară, lumina încet depărtează întunericul și se arată zorii și se face lumină, lumina înseamnă zi și apare soarele la răsărit și îți zâmbește și tu deja ai un tonus bun, ai deja un semn bun și atunci începi să zâmbești. Așa se întâmplă cu oamenii care știu să iubească pe Dumnezeu și natura, ei se bucură de această lumină. Dar lumina fizică e pentru trup și lumina spirituală, duhovnicească, vine prin Harul lui Dumnezeu și este exact pentru acel adânc al sufletului nostru în care există mult întuneric. Dintr-o adâncuri am strigat, Doamne, Doamne, auzi glasul meu. Așa ne dorim ca Dumnezeu să ne lumineze. Și noi ținem bine prima rugăciune de dimineață. Când eram copii, Doamne, luminează a noastră minte, lucruri bune să învățăm. Nu zicem acest lucru cu cuvinte noastre ale bisericii, nu avem cum să avem lumină. Și atunci lumina din noi are mai multe culori și vedem lucrurile colorate, le vedem inversat, le vedem anapoda. Așadar, e foarte importantă lumina și sămânța cuvântului lui Dumnezeu răsare la lumină. Orice sămânță în procesul de fotosinteză are nevoie, așa am învățat, cred că m-au învățat corect dascăi de la școală, are nevoie ca să rodească, are nevoie de lumină, de căldură și de apă. Iată, o trinitate. Ca noi să vedem verdele. Ori, arătați-mi mie o cultură care se dezvoltă în întuneric. Atunci când vine întunericul sau frigul, plantele nu mai cresc. Stau așa pe loc, e un fel de nanism biologic, există și nanismul duhovnicesc în care nu mai crește. De ce? Pentru că nu dăm loc Harul lui Dumnezeu să-și facă lucrarea. Suntem opaci, închidem ușa, nu întredeschidem să vină lumina de afară în sufletul, adică din exteriorul de la Dumnezeu să vină în interiorul nostru. Ați văzut casele care au multe draperii, nu mai au lumină, nu mai cresc nici plantele. Și atunci, așa e și omul. Dacă noi avem atâtea perdele, avem atâta materie opacă între noi și Dumnezeu, că de fapt asta face păcatul. Opacizează relația noastră cu Dumnezeu. Și nu-i dă voie luminii lui Dumnezeu, Harul lui Dumnezeu, să vină să ne lumineze. Și atunci trebuie dat afară întunericul. Trebuie dat afară păcatul. Și atunci se face lumină. Atunci, după spovedanie, ești alt om. Care va să zică, e foarte important să fim deschiși și pământul e deschis. Se lasă lucrat, se lasă îngrijit, ne ține sub picioare. Atâta gravitate există astăzi, că ne ține sub picioare, mare lucru, deși El stă pe ape, cum spunea Sfântul Vasile în Hexaimeron, El stă pe ape, nu? Și cu toate acestea stă pe ape și ne ține pe noi, cu așa greutate. Pentru că la El, la rândul Lui, ține de Harul Dumnezeu cel necreat. Da, pentru că Dumnezeu este prezent, nu? Cu Harul general și în creație. Cine ține creația în nehaos? Nu? Că Dumnezeu a făcut lumea din haos, a făcut să fie rânduială. Dumnezeu. Pe tine te ascultă lumina, pe tine te slăvește luna, pe tine te laudă soarele și așa mai departe. E o dimensiune cosmică. Și atunci, El este Cel care ține existența. Dar e bine să conștientizăm această dependență noastră sănătoasă de Harul lui Dumnezeu și chiar să ne smerim
și să credem că depindem de ceea ce Dumnezeu ne-a lăsat, acest pământ roditor care încă ne mai hrănește, deși e otrăvit, e vândut, deși este desconsiderat și cu toate acestea toți avem nevoie de pâine pe masă. Toți avem nevoie, ne spune ăștia la televizor, să respectăm regulile mese de 3 ori pe zi, adică să hrănim trupul. Dar vine așa, fără osteneală? E foarte important acest aspect, să dorim ca să ne hrănim natural, pe cât este posibil, și să creștem duhovnicește în biserică la modul sporit, nu otrăvitor. Așa că depindem și dăm slavă lui Dumnezeu ca sinteza creației, depindem și de biologic, depinde și de spiritual. Cum spunea Părintele Galeru, vrem de pomenire, zice, e bine să fie un primat al Duhului asupra biologicului. În momentul în care se răstoarnă realitatea adevărată, duhovnicească, atunci biologicul domină Duhul. Și atunci, de ce se întâmplă ce vedem astăzi, pe orizontală? Pentru că biologicul, deci, este supraevaluat, totul e banul, totul este averea, totul este plăcerile păcătoasele acestei lumi care îl invită pe om la așa zisa fericire și atunci totul este anapod, este răsturnat, pentru că spiritualul nu mai are primat. Că Duhul ține trupul. De când s-a trezit trupul, să țină Duhul. Nu se poate, este o inversare. Și atunci, zice Evanghelia, cum într-o pară cuvioasă Parasiva, să purtăm grijă de suflet, de lucru cel nemuritor. Duhul este cel ce dă viață. Părinte, văd că ne-ați adus câteva roade astăzi, sunteți și poet și scriitor. Vă rog să ne spuneți câteva cuvinte despre lucrările dumneavoastră. E în premieră ceea ce vă prezint acum. Sunt 7 volume de poezii. Primul volum se cheamă Cădin Miresme. Acestea sunt cele mai frumoase experiențe pe care le-am trăit ca virgulă copil în satul natal. Și precum albina merge și culege nectarul, unde găsește și vede de treabă și de drum, am cules cele mai frumoase lucruri pe care cules, cum se zice, n-am fost la semănat, le-am găsit semănate în sufletul meu și în momente de încercare, ca un refugiu binecuvântat, am scos la iveală tot ceea ce este mai frumos, ceea ce te zdește, sufletește. Al doilea volum, Un râu pe bolta Rusalimă, exprimă frumusețea sărbătorilor rurale din afara urbei, din satul natal, în satul nostru ștefanian, Umbrăiești, din județul Galați, lângă Tecuci, și așa am gândit și așa am considerat că este bine să nu se uite sămânța cea bună, pentru că noi astăzi trăim într-un context în care sămânța este modificată genetic și sămânța sănătoasă o pierdem. Și la nivel de învățătură și la nivel de cuvânt al lui Dumnezeu. Și atunci, din necesitatea de a salva sămânța cea sănătoasă, să scoatem la iveală într-o lume a urâtului, care ni se propune, o lume a frumosului. Frumusețea sărbătorilor. Iar în volumul al 3-lea, Pe aripile credinței, stări sufletești pe care le-am trăit și care le-am scos la lumină cu darul lui Dumnezeu. Avem niște balade, balada românului străinat, foarte frumoase. În volumul al 4-lea l-am scos cu ocazia centenarului. Bucură-te, pământ românesc. Este un imn acatist adresat în mod liric pământului românesc, pământul care ne hrănește, pământul care ne ține, pământul care ne rabdă, pământul pe care ne-l au ochii străinii și care vor să ne-l fure legal, bineînțeles. Apoi, în următorul volum, La noi acasă, potrivit temei sinodale de atunci, din 2019, am vrut să scot în evidență
Ca să nu fim complexați, Părintele Galeriu spunea așa, nu suntem nici de lăudat, nu suntem buricul pământului, cum se spune la țară, dar nu suntem nici de lepădat. Ca neam, ca persoană, fiecare este important, așa cum l-a lăsat Dumnezeu când a venit pe lume. Și la noi acasă e sugestiv. Am scos în evidență lucrurile frumoase pe care le avem noi în România, în biserică. Pentru că avem și lucruri frumoase, avem și flori, dar uităm să le mai admirăm. Ne uităm foarte mult la bălării, la buruieni, la cele care sunt vocalice, care ne fac să ne întoarcem imediat urechea sau ochiul, așa cum ne prezintă o mare parte din mass media astăzi. Uitând de fapt că în grădina noastră există și flori frumoase. Și de multe ori ne îngrijim de buruieni, uităm să mai udăm florile, există virtuți în sufletele românilor care nu sunt activate și atunci criza duhovnicească devine o evidență. Următorul volum, Gânduri de strajă, este un volum care, la vremurile pe care trăim astăzi, ar trebui să fim animați de anumite gânduri, care sunt pentru noi apărătoare, care nu ne duce în depresie, în deznădejde, în dezechilibre psihologice, ci gânduri frumoase. De unde vine gândul frumos? Din rugăciune. Prin rugăciune, Harul Dumnezeu îți trimite un gând dumnezeiesc și dacă acesta îl urmezi și el se întrupează și cuvântul trup s-a făcut și am văzut slavul lui, acela va da roade. Dacă noi am dorit să avem gânduri bune față de toți oamenii, nu i-am mai judeca, atunci ne-am înțelege și cu ei. Dar pentru că gândurile se mai tulbură în războiul acesta, de multe ori viața devine pentru noi uneori insuportabilă. Și ultimul, al 7-lea, stări de urgență, face parte din poezia Stării de urgență, un nou curent literar care s-a născut începând cu martie 2020. Am scris, dând o conotație spirituală, relații cu Dumnezeu și cu oamenii, pentru că atunci când Dumnezeu când a îngăduit această încercare, pentru noi și pentru alții, Dumnezeu a îngăduit cu un rost. Adică, prin ce trecem astăzi, nu este la voia întâmplării, Dumnezeu îngăduie pentru păcatele noastre, dar să înțelegem, să prețuim foarte mult pe Dumnezeu și pe oamenii din jur, ca dar al lui, cum spunea Părintele Stăniloae. Și aceste stări de urgență sunt stări pe plan spiritual atribuite nouă. Ce se cuvine noi acum când suntem înconjurați, precum erau evrei în pustie pe vremea lui Moise, când s-au eliberat, erau amenințați de șerpi din pustie. Atunci ce se cere nouă? Pocăință. Pocăința este o stare de urgență, a pune început bun. Că dacă nu Dumnezeu ne îngăduie încercări și nu învățăm nimic, rămânem repetenți, corigenți și s-ar putea să avem un examen mai greu, mai târziu de dat. Nu vom scăpa de examen, de acest extemporal care a venit peste noi. Și ultima carte, 10 poezii, au fost culese de un compozitor și 10 le-a pus pe note pentru profesorii de muzică în școli. Se numește Vers și cântec românesc de acasă. Cu ajutorul lui Dumnezeu, a fost o muncă titanică, au mai ieșit 2 volume de predici, Cuvântări pentru suflet, pe care le-am scris în netimpul liber pe care l-am avut, pentru că nimeni nu mi-a acordat timp fizic pentru a face așa ceva. A fost în contratimp, a fost, nu știu, pe unele poezii le-am conceput în sat, pe altele la balcon la miez noție, pe altele în biserică. Unde se pot găsi aceste cărți? Le dau un dar. Le dau un dar pentru că darul de a scrie de la Dumnezeu nu l-am cumpărat cu bani. Și atunci le dăm în dar. Celor care Dumnezeu îi scoate în cale, care primesc ca și pământul roditor, sămânța. Și cu ajutorul lui Dumnezeu au mai ieșit niște tablete pastorale de la creștini adunate. Iată că noi, păstorii bisericii, că Duhul Sfânt ne-a hirotonit prin episcop, preoția i-a mântuit totul Iisus Hristos, și noi se cuvine să ne smerim și să nu spunem că numai credincioșii au de învățat de la noi, deși ne consideră învățători, păstori, și noi avem de învățat de la credincioși.
există și flori frumoase în parohie, oameni de la care ai de învățat ceva. La școală numai profesorul dă, învață și el de la elev. Și închei cu o veste bună, în sensul că a apărut cu darul Dumnezeu și Viața Părinte Constantin Galeriu în limba engleză și franceză, extras din teza de doctorat, din respect față de unul din cei mai mari duhovnici a neamului românesc, emblema țării și a Bisericii Ortodoxe, și care merită, știți că la Rusalii, să fie, cum auzim la vecernia din Duminica Pascală, Evanghelia 12 limbi, așa, ar fi bine doar în câteva limbi să citească, pentru că Dumnezeu lucrează și pentru alții care nu sunt români și au nevoie să audă de un exemplu grăitor și plăduitor care să-i ajute și le face foarte bine. Așadar, sămânța se răspândește prin cuvânt, prin scris, nu încetează să fie semănată. Dar, tot așa, în timp, cu răbdare, și mai am o carte în proză, Între flori și groapa cu ulei. Viața noastră se consumă între aceste două coordonate. Avem și flori, anii copilării, anii tinereții, lucruri frumoase cu care ne hrănim în biserică, dar avem și în față o groapă cu ulei și suntem chemați să avem grijă să nu cădem în groapă. Și dacă am căzut în groapă, să cerem ajutorul cu post, cu rugăciune, în groapa fără de legilor. Nu e vorba de o groapă fizică, e vorba de o groapă duhovnicească, care aduce întuneric. Unde e cu cât groapa e mai adâncă, cu atât întunericul este mai gros. Așa că când noi conștienți că viața se consumă între flori și groapa cu ulei, atunci fim atenți celul ce se pare că stă, să ia seama să nu cadă, cum spune Sfântul Apostol 1 Corinteni, și să ne smerim foarte mult. Da? Pentru că numai Hristos este Cel care ne poartă de grijă, Cel care ne călăuzește, alături de Maica Domnului, alături de Sfinți ca mijlocitori și alături de cei dragi care și ei au semănat în sufletul nostru. Aici mă refer la preotul care ne-a botezat și am deschis ochii, la părinții trupești care ne-au născut biologic și au pus prima cărămidă în edificiul devenirii noastre. Mă refer la dascăle minunați din școală și din școala laică și din școala bisericească, față de care am un respect aparte, și de ce nu, și în ultimul rând, față de toți credincioși și față de toți cei dragi care au reușit să ne insufle ceea ce este frumos, ceea ce este ziditor de suflet. Și pentru aceasta mulțumim lui Dumnezeu și tuturor celorlalți și să avem speranța că Cuvântul lui Dumnezeu va rodi în mai multe forme, dar va rodi. Părinte Todăriță, o scurtă concluzie a acestei ediții. Deși trăim vremurile din urmă, nu avem motiv de descurajare, chiar dacă împotriva Cuvântului lui Dumnezeu s-au declanșat toate forțele întunericului, împotriva Bisericii, a Ortodoxiei, să nu uităm că la cârmă este Mântuitorul Hristos, care a spus nu vă temeți, să avem grijă însă ca permanent să ne verificăm pe noi înșine dacă suntem în ceea ce trebuie să fim, dacă suntem pe calea cea bună și să avem grijă ca mai întâi să rodească Cuvântul Dumnezeu în sufletul nostru. De aceea ne rugăm ca toți preoții să fie sfinți, toți episcopii, toți care slujesc pe Dumnezeu în biserici, cântăreți și mireni, toți să fie pătrunși la inimă de puterea Duhului Sfânt, așa cum au fost pătrunși la inimă primii creștini de la Cincizecime. Se poate lucrul acesta și măcar să ne dorim și apoi să ne rugăm ca această dorință să devină și realitate. Și ea poate să devină. E o mare ispită astăzi să credem că nu mai putem mântui. E o mare ispită. Nu, Dumnezeu este același. Cuvântul Dumnezeu este același, nu s-a schimbat nimic. Noi ne-am schimbat în rău. Deci Hristos, ceea ce la oamenii și ceea ce la oameni cu neputință, la Dumnezeu cu putință. Deci să avem această certitudine că Dumnezeu este stăpânul vieții noastre și El ne călăuzește către împărăție
în orice timp, în orice loc, în orice condiții. Așa cum a fost la primii creștini și până la a doua sa venire înfricoșătoare și dreaptă. Vă mulțumesc mult pentru aceste cuvinte minunate și ne nădăjduiesc să ne revedem într-o altă ediție. Mulțumim! Amin! Și Dumnezeu să dea tuturor înțelepciune și să le deschidă inima. Dacă ei nu pot să-și deschidă inimile, să roage pe Dumnezeu să deschidă inima. El a făcut inimile și dacă rugăm să ne deschidă, El ne le deschide. Trebuie să dăm tot ce este mai bun lui Dumnezeu și să devenim pământ roditor, să dăm cele mai bune roade spre slava lui Dumnezeu. Vă mulțumesc pentru că ați urmărit ediția de astăzi a emisiunii Lumina Cuvântului și vă invit pe pagina noastră de Facebook, dar și pe contul nostru de YouTube, pentru a urmări și celelalte ediții ale emisiunii Lumina Cuvântului. Dacă aveți mesaje sau propuneri pentru următoarele ediții ale emisiunii noastre, vă invit să le trimiteți pe adresa de e-mail emisiunea Lumina Cuvântului @gmail.com sau la numărul de telefon afișat pe ecran sau pe WhatsApp. Dragi urmăritori, vă anunț că începând din această perioadă ne puteți urmări și prin aplicația Lumea Ortodoxiei. Acolo veți găsi transmisiunile noastre directe ale slujbelor, dar și alte evenimente pe care le vom transmite în direct. Sunt Cornelius Florin Stoica și până data viitoare vă doresc toate cele bune. Doamne ajută!